În urma ploii torențiale de vineri noapte, 45 de familii de pe străzile Pietrelor, Rozelor, Bujorului și Albinelor s-au trezit cu casele și curțile inundate, neputând interveni în niciun fel pentru ajutorarea sinistraților care stau pe teren inundabil. Primarul Nicolae Barbu s-a gândit să propună consilierilor locali să aprobe un ajutor de urgență, adică 1000 de lei pentru fiecare familie afectată. Acea sumă va fi alocată și de către Consiliul Județean. Foarte bine, spunem noi, sunt banii giugiuvenilor, nu ai primarului, dar facerea de bine nu se oprește aici. Primarul le promite familiilor afectate și ajutor de la guvern, adică materiale de construcție. Dar ce să-și construiască vieții oameni, dacă primarul spune că i-a convins pe cei afectați de inundații să-și cedeze terenurile municipalității pentru a le face locuințe sociale? Și aici apare confuzia. Familiile inundate nu au acte de proprietate asupra terenurilor, ci doar chitanțe de mână. Chitanțe în baza cărora, spune primarul, se va face transferul de terenuri. Nimeni nu are cadastru acolo, nimeni nu are documente care să certifice dreptul de proprietate. Au niște chitanțe de mână de 20, 30, 40 de ani, în care acolo au locuit părinții, au lăsat în continuare acea chitanță, poate nici proprietarii chitanțelor nu mai trăiesc, le-au lăsat copiilor acea chitanță de mână ca drept de proprietate asupra terenului. Dumnealor au realizat lucrul acesta, că trebuie să facem o investiție, trebuie să ajungem la nivelul drumului cu construcție, nu putem sta în groapă. Drept urmare, într-un viitor nu foarte îndepărtat, vom evalua toate proprietățile din zona respectivă, vom face o formă juridică de cedare a dreptului de proprietate și, printr-o hotărâre de Consiliul Local, să preluăm aceste terenuri, să facem proiectele necesare construcției de locuințe sociale. Am consultat și noi câțiva avocați renumiți din Giurgiu, care ne-au declarat la unison că un astfel de transfer nu poate avea loc în condițiile legii. Mai exact, spun avocații, legea 247 pe 2005, articolul 2, prevede foarte clar faptul că proprietatea se transmite numai prin act autentic. Potrivit acestui text legal, înscrisul sub semnătură privată poate reprezenta cel mult o promisiune sinalagmatică de vânzare-cumpărare, cunoscută în practica judiciară iară sub denumirea de antecontract, având ca obiect o obligație de a face, adică de a încheia în viitor un contract de vânzare-cumpărare autentic și nu o obligație de a da, adică de a transfera proprietatea asupra lucrului vândut, întrucât transferul proprietății se poate face doar prin act autentic. Așadar, este puțin probabil ca acest transfer de proprietate dintre locuitorii din cartierul Rozelor și municipalitate să se poată produce doar în baza chitanțelor de mână și în lipsa documentelor autentice. Primarul vorbește cu mare ușurință de case noi, de chirii de 18 lei pe lună, de lapte și miere în cartierul Oropsiților, dar concret, în afară de a da bani de la Consiliul Local, nu are altă soluție. Ploi torențiale vor mai fi cu siguranță în Giurgiu. Acele case vor fi din nou inundate și iar o luăm de la capăt. Sperăm numai ca de această dată să nu mai plouă în weekend, iar cei de la ANM să anunțe municipalitatea cu 2-3 zile înainte, ca să nu mai plece oamenii din primărie la țară sau prin concediu.